știți, era o planetă, dar nu mai există. Din câte mă fost să șters, nașpa. Nu, chiar să șters. Uite planeta ce o să ne luptăm cu zineurile, după aia o să vă arăt ceva nou, că am deblocat o nouă și să uitați la clipul anterior că este cu spiriduși albaștri. Da, să vă uitați. Deci să uitați la clipul anterior cu spiriduși. Deci nu uitați să vă uitați la clipul anterior. Astăzi o să vă scriu ca titlu să vă uitați la clipul anterior. Este tot cu Fractal Space. Cu ce-o-fi. Este zineurile. Ia, ioi, o zineuri. Da, mai întâi ne luptăm cu zineurile, că astea au rămas după ce au cam distrus celelalte planete. Și astăzi o să vă arăt noul modul. Ma, du-te încolo, ce tare e! O să mergem pe fiecare planetă. Dar nu avem nicio... Da, mai bine vă spunem da, asta. Uite că mergem pe planeta aia. O să fac partea a doua. În partea asta o să vizităm 3-4 planete. După aia, în partea a doua o să... În partea a doua o să vedem restul planetelor. Eu am venit de pe planeta Pământ. Un om normal care a plecat din planeta Pământ în nava lui și merge pe lună, orbita. Steaua Pământului. Deci aia e soare. Cred că aia doar e de profil. Nu cred că o să ajungem tot. Deci am zis să nu riscăm. Să ne vedem tipul din gripe, de am limitat 15 minute, deja am făcut 2 minute. Cei care v-ați uitat neapărat trebuie să coborâm. Să vedem ce scop. Ce? Skibidi Toilet. Sunt Skibidi Toilet. Stai puțin că este cam... O să mă duc pe navă. Hai, jetin. Nu se mișcă nava. Război, furgoletele, bani. Uite că le distrugem. Nu pot să cred, Skibidi Toilet. În fine. Da, a fost o problemă. O mică problemă cu Skibidi Toileturile. Deci am văzut planeta secretă, fix pe aia pe care o căutam. Yes! Se pare că planetele noastre pe care le avem s-au mutat. Asta e planeta pe care o căutam. Că sunt câteva creaturi micuțe care cred că o să vă placă. Albastre. V-ați prins creaturi mici și albastre? Nu cred că v-ați prins, dar cred că unii dintre voi v-ați prins.
că în această planetă în 3, 2, 1 se află spiritușii! Iuhu! Aici se află vechii noștri spirituși. Dacă v-ați uitat la clipul anterior, clar. Nu, de Jack. Hai, nu te cred. Nu te cred. Da, spiritușii noștri. Da, în fine, a doua UFO. Da, Ships. Mergem pe la planeta asta. Deci am văzut spirituși albaștri. Să vedem și următoarea noastră planetă. Să vedem care este. Cred că va fi Broccoli Cat. Nu cred. Nu știu, vom vedea ce se află. Dacă se află Skibidi toaletele sau cameramanii. Dacă se află acolo G-Man. 3, 2, 1 se află. Nu te cred. Trebuie să... Du-te încolo. Nu te cred. Trebuia toaletele astea să vină pe lume. Da, wow. Și vom... Ăștia sunt dușmanii mei de moarte. Skibidi toaletele. Duceți-vă cu ele. Haideți să mai vedem și următoarele planete, pentru că mai avem 7 minute. Și... mai avem la dispoziție... Nu, 8 minute. Că avem 15, că 7 plus 7, 14 și cu 1, 15, deci 8. 7. În fine, nu mai contează, nu vreau să mint. Hai să vedem. Că a fost pe planeta asta Rosalie, nu? Să nu pierd timpul. Te rog să nu fie planetă. Cred că era acolo. Da, în fine. 3, 2, 1 se află spre că nu Skibidi. Oh my gosh, what? No, helicopter Skibidi. Skibidi, așa. Asta cu elicopterele rol de rachete de. Vine pe orbita Pământului. Da. Preferabil ar fi să mergem pe acolo. Cred că pe planeta aia n-am fost. Sincer, chiar nu știu dacă am fost. Cred că în toate minutele astea, dacă mai avem planete de explora, hai că mai e. Hai că nu mai dragă în ea, hai, nu pierde eu timpul aici, du-te încolo. Ce mai e una? Nu, era enervant. Cred că am fost pe planeta asta, sincer, cred că am fost. Mi se pare că am fost. Dacă am fost, să ne teleportăm frumos la Altis. Da, am fost în acea viață. Și am ajuns, am teleportat foarte ușor la... Ce? Să încerc să trag nava mai spre jos. What the... Da, nu.
Este mult prea... Nu cred că este ce știu eu că e. Nu te cred. Ce timp? Fugi, că sunt urâți. Du-te, nu mai vii pe planeta asta niciodată. A fost foarte glitch. Și cred că atât, nu? Oh, mai este aia. Ne teleportăm foarte ușor acolo. Yeeeey! Stai că mai găsesc planeta. Care era? Cu aia roz am fost. Ok. Era o planetă verde. Și planeta următoare este ultima, cred, nu știu, o să verific. Aia ce poate să Banana Cat! Dacă v-ați uitat în clipul anterior cu vechea hartă, sigur ați văzut Banana Cat. Nu te cred, nu vreau să trag.